Salve! Hai că e scurt asta. Azi am mai cumpărat 150 de acțiuni de la Banca Transilvania, pentru că aveam ceva bănuți care au intrat, uitasem de ei că or să vină. Știu că nu e bine să zici că ai uitat de bani, dar ăștia chiar au venit așa și am zis decât să-i las să stea degeaba o vreme, dacă tot aveam o scădere de minus 4, ceva la sută în portofoliu față de ce mai aveam eu încărcat cu Banca Transilvania. Am zis că e un moment bun să iau. Și da, dincolo de faptul că e o acțiune supraevaluată pentru că toate fondurile de pensii și bla bla bla, dar are câteva aspecte destul de ok. Adică e cea mai mare bancă românească, și un avantaj ar fi faptul că până acum a dat la 10 acțiuni una gratuită, pe lângă dividendul ăla de 0,014, 11, nici nu mai știu cât a fost anul trecut. Dar bine, ideea este că dacă și anul ăsta va mai da o acțiune gratuită la 10, splitul lor anual pe care l-au tot făcut de vreo 2 ani încoace, la 150 de acțiuni cumpărate azi ar veni la banii de azi 15 lei, 15 ori 2, 30 de lei, adică nu e o mizerie. Și cam am de gând să încarc în următoarea perioadă cât mai mult TLV-ul de ăsta și vedem ce-o fi. V-am zis, pe termen lung cred că se adună. Ce să zic, atâta este asta. Atât s-a putut, ca să zic așa. Hai baftă, băgați bani, cumpărați, ba ba ba.